Am vrut să zic, am înțeles că are pilo gratis, dar De două am zis. în fiecare zi primim întrebarea în magazin ce cască să-mi cumpăr în bugetul de 600-700 de lei. Personal, eu îi recomand clientului MT Thunder 4. O cască frumoasă, materiale foarte bune, are și ochelari de soare. Ce poți să-ți dorești mai mult? Hai să vedem cum abordează Diana acest client. Eu știu că MT Thunder 4 are materiale bune, dar din punctul meu de vedere eu zic că Shark e mult peste MT Thunder. Vine și cu pinlock-ul inclus, un aspect care e foarte important. E adevărat, e un pic mai scumpă, e undeva la 1000 și ceva de lei, dar vine cu pinlock-ul inclus, un aspect foarte important, pentru că dacă tu ai vrea să achiziționezi separat pe lângă ea 600-700 de lei pe care tu i-ai da, ar trebui să mai dai încă 100 și ceva de lei ca să-ți cumperi pinlock. Ei bine, modelul de Shark Squall 3 vine cu pinlock-ul inclus. Are ochelari de soare integrați care coboară până jos și nu permit luminii să intre. Și e mult mai comodă și mai frumoasă. Oricum, cel mai important lucru, hai la magazin, vezi care stă mai bine în cap, cu care te simți mai confortabil și pleci cu ea acasă. Corect. Ăsta e aspectul cel mai important, să te simți tu confortabil. Și cât îți permite buzunarul.